Domnul Ion. Bună ziua. Bună ziua. Eu știu că sunteți la muncă împreună cu domnul Mihai. Da. Puteți să-l chemați, vă rog frumos, pe domnul Mihai? Da. Da, mersi mult. Domnul Mihai, bună ziua și la mulți ani. Bună ziua, bună ziua. Dar sănătos, voios. Mulțumim. Lăsați că e bine așa, sunteți la muncă. Așa. Lăsați că în telefonul meu sunt efecte speciale, așa că o să arătați bine. Domnul Mihai, eu mă numesc Rodica, Rodica Carauș. Nu știu dacă mă cunoașteți. Luați-vă pe margine. Bun. Și am un mesaj așa mai deosebit de felicitare. Cineva care vă iubește, cineva care vă respectă, care vă este recunoscător. Pentru toate sacrificiile pe care le-ai avut. Cineva, înregistrez momentul, o să vă rămână ca amintire. Mă bucur să vă văd cu zâmbetul pe față. Domnul Mihai, vă închipuiți că astăzi sărbătoriți 50 de ani, jumătate de secol. Vă dați seama ce vârstă frumoasă. Iar pentru asta eu vreau să vă spun... Mulți ani trăiască la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Domnul Mihai să ne trăiască, mulți ani să înflorească la mulți ani. La mulți ani frumoși, fericiți, cu roade bogate și cu oamenii dragi aproape sufletește, dacă fizic la moment e leacă mai greu, așa? Domnul Mihai, am o poezie pentru dumneavoastră, vă rog să o ascultați atent. Să pătrundeți în esența versurilor și, dacă e posibil, camera, îndreptați-o spre dumneavoastră. Pe urma să-mi arătați părieții, tot ceea ce faceți acolo, dar acum mă interesează... Păi eu vreau să văd emoțiile dumneavoastră. Ele sunt. Ele sunt, e bun. E vremea cireșelor. Te aștept în livadă. Să mușcăm fructe roșii în taină. Prin atingeri de rouă să stai lângă mine. Să îmbrăcăm a trecutului haină. Așează-te aici, lângă mine. Să stăm în văratic de cor. Să mă privești cu ardoare. Să-mi spui încă șoapte de amor. În urmă cu 30 de ani, cam pe vremea asta, destinul a vrut să ne întâlnească în același tren. Eu aveam doar 17 ani. Eram așa de tinerică. Nici prin gând atunci să-mi treacă că vei fi bărbatul meu. În toamna din același an ne-am și căsătorit. Eu eram îndrăgostită, tu îndrăgostit. Pe 23 octombrie 1994 am jucat o nuntă modestă, făcută din banii noștri, așa cum s-a primit. Mai ții minte vorba noastră? La cireșe ne-am cunoscut și la poamă ne-am căsătorit. Pe 23 iunie 1995 s-a născut rodul iubirii noastre. Cristinuța, scump copil, tu numele îi l-ai ales. Când ea avea 9 anișori, am avut-o pe Mihaela. Azi fetele sunt mari deja, ele ne sunt al vieții sens. Cristina e căsătorită, ne-a dăruit un nepoțel. Victoraș e un boț de aur și leit al său bunel.
Tu ești bărbatul vieții mele. Fericită m-ai făcut. Pe tine eu azi te iubesc mai mult ca la început. Îmi place mult că ești sensibil și foarte înțelegător. Ești un soț de nota 10 și un tată iubitor. Am gustat de-a lungul anilor din dulce și amar, dar mereu ne-am susținut și ne-am încurajat. Îți mulțumesc din inimă că atunci când cel mai greu mi-a fost, ai găsit soluții, am ieșit din situații, ca un erou tu m-ai salvat. Le sunt recunoscătoare și fetelor noastre, că au avut grijă de mine când viața m-a îngenunchiat. Am ținut să te uimesc, sufletul să-ți răscolesc, căci e a ta aniversare, 50 de ani azi împlinești. Multă, multă sănătate, să ridicăm paharul sus, 50 de veri în calendar, nici n-ai simțit cum ți s-au scurs. De ziua ta îți doresc iubire, să simți că viața o trăiești. De ziua ta îți doresc răbdare, de obstacole să n-obosești. De ziua ta îți doresc succes în tot ce faci să reușești. De ziua ta îți doresc curaj, din drum nici când să te oprești. Împreună să trăim o viață lungă ca-n poveste, căci azi la ai tăi 50 de ani, tot înainte-ți este. La mulți ani, domnul Mihai! Mulțumesc! Să vă dea Dumnezeu sănătate! Muhoriși! Muhoriși trebuie urgent! Davai, davai! Dați la bordei acolo, la vale! Este cu toaile și este. Mesajul de felicitare vine din partea soției Rodica, a fiicelor Cristina și Mihaela, a ginerelui și a nepoțelului Victor. Unde sunteți? În ce oraș sunteți în Italia? Piacenza. Ei, dar pui... E aproape. Tragem o fugă la Piacenza. Domnul Mihai, pui internați dumneavoastră lucru, e ca eu cu microfonul și cu o box și facem o sărbătoare așa cum scrie carte. Mă gândeam la lucru la șase țară. Domnul Mihai, vreți să-i mulțumiți soției, să le mulțumiți fetelor, nu știu, să le spuneți ceva. Poate ceva ce nu le-ați spus niciodată. Spuneți-le ce emoții am reușit să vă trezim prin acest cadou de suflet. Știm noi așa, emoții. Dar, ca piatră. Emoțiile sunt vibrațiile sufletului și faptul că dumneavoastră scăpați câte o lacrămioară nu înseamnă că un bărbat e slab când plânge, nu. Înseamnă că un bărbat are suflet. Că a trecut prin multe și că îl macină nespus dorul de cei dragi. De cât timp n-ați fost acasă, domnul Mihai? De cât timp n-ați fost acasă? De cât timp nu ați fost acasă? Mai scurt, eu am înțeles. Când ne arătați părietele, înseamnă că... că sunt emoțiile mari. Da. Îți faci nașe. Îți faci. Au fost multe întrebări în viață. Nu pot rezista. Vă înțeleg. Vă înțeleg. Vreți să spuneți ceva soției? Nu știu, prin intermediul meu, când o să vadă înregistrarea, cred că o să se bucure. Poate de asta și m-au ales pe mine, domnul Mihai. Eu, da,
Eu de obicei mă trup ca aici și nu în casă, dar mă rog, așa am batat. Ei, dar sper să mă ascultați până la urmă, eu încă n-am terminat. Eu nici să aliu tribunul cu mine, l-am lăsat la acasă. Știu de asta. Da, da, zic, deja ați intrat în joc, jucăm până la urmă, nu? Nu ne închideți, cred. Da, așa, da. Hai, facem în felul următor. Eu am un buchețel de melodii cu un concert live, am venit la dumneavoastră. Hai că-i dăm și cu ceva mai așa, mai vesel, dar... Da, da, nu în manu cu jări, că mă O să încep cu o melodie frumoasă, un cadou muzical din partea fiicelor, pe care le-ați crescut cu multe sacrificii. Cu multă dragoste. Eu știu că ambele sunt mari și sunteți foarte satisfăcuți de ele, mândria voastră, corect? Mai ales că mai este și Victoraș. Harago, da? Domnul Mihai, la mulți ani și o melodie frumoasă care o meritați. Înspre îngeri, înspre stele, înspre dorurile mele, s-a înălțat iubirea toată, numai pentru tine, Tată. Cântecul mi-ai ascultat, somnul tu mi l-ai vegheat. Când mi-a fost mai greu în viață, Tată, tu ne-ai dat speranță. O, Tată, tu îmi dai putere, Tată, tu îmi stingi orice durere, Tată, tu m-ai învățat să am sufletul curat. Tată, ce mult te iubesc, Tată, vreau să-ți mulțumesc că mi-ai dat tot ce-i mai bun. Ești mândru de noi acum, Tată. Hai, eu am să fac câte o bucățică așa din astea mai triste și vă cânt și mai vesel cât de nu. Nu că apoi, dacă nu, data viitoare nici nu mai răspundeți la telefon. Câte o bucățică, vă promit. Bun? Asta e mai veselă, se numește Același drum. Domnul Mihai, de aproape 30 de ani sunteți împreună cu soția. Uite amurgul cum se lasă, luna printre nori veghează, lângă tine simt cum timpul s-a oprit. Și în brațe când ne ține, vorbe dulce răși ne spune, lângă tine simt doar timpul rătăcit. Uite zorii se arată, soarele cu raza caldă, noaptea a trecut, dar nu și dragostea. Omul doar o viață are și noi știm că-i trecătoare, lângă tine, tânără, mi-e inima. Același drum în viață avem și fericiți în doi suntem, de aproape 30 de ani, așa? Îl urmăm. Același drum ne-a obosit, dacă iubești și ești iubit, e același drum pe care astăzi îl urmăm. Așa, câte o bucățică, v-am promis că știu că sunteți și la muncă încă. Hai să vă mai cânt ceva frumos și în final o să vă cânt ceva care nu am în program, dar pentru dumneavoastră îl programăm. Că nu în... Nu în toată ziua faceți 50 de ani, așa, domnul Mihai? Frumoasă-i viața asta, se numește melodia, și să fiți sănătos, că acasă sunteți așteptat.
Lume, ce frumoasă este viața, când se face iarăși dimineața. Mă trezești cu o cafea și flori și mă faci să fiu cu capul nori. Nu vreau, nu vreau să-mi ascund iubirea, când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, să-mi șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floarei mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și în orice clipa vieții să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Așa, domnul Mihai, e frumoasă dragostea. Numai nu când ești psihotare. Fie. Lume, ce frumoasă este viața, când soarele apare dimineața. Cu iubitul meu la o cafea, ce fierbinte-mi bate inima. Nu vreau, nu vreau să-mi ascund iubirea, când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, să-mi șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și în orice clipa vieții să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Oh, Doamne, dragostea asta, domnul Mihai. Eu vă mulțumesc pentru că sunteți glumeți, pentru că îmi transmiteți și mie energia asta pozitivă. Sper că am reușit să vă fac ziua mai frumoasă. Poftim? Dacă n-ai cineva mai aproape, mai da, dar ești în străinătate și trebuie să dai bătaie, să crezi. Nu te jălește, diplomii nu dau. Da, și nu interesează că e ziua ta, că e sărbătoare. Medalii tot nu dau. Domnul Mihai, da, aveți acolo posibilitatea să turnați în pahare? Da, e că vă spun un pahar de apă, numai. Cum un pahar de apă? E hai și cu apă. Important să turnați în pahare, că eu închei cu ceva mai vesel. Și anume cu melodia Toarnă în pahare. Să trăiască domnul Mihai mulți ani fericiți și... Nu știu dacă puteți chiuie acolo în cantier, chiuiți. Important să fiți sănătos. Frunzuliță viorea, măi, frunzuliță viorea, când eram în vremea mea, șapte mândri mă iubeau, măi, așa, domnul Mihai. Șapte mândre de prin sate, și mi le iubeam pe toate, și mi le iubeam pe toate. Păi toarnă-n pahare, toarnă și-o-n bea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Păi toarnă-n pahare, toarnă și-o-n bea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Să trăiască domnul Mihai și măcar încă 50. Când stau și-mi aduc aminte, când stau și-mi aduc aminte de mândrile dinainte și ne le mai ține minte. Anii trec, se duc cu dor, omul în viață-i călător, omul în viață-i călător, măi. Păi toarnă-n pahare, toarnă și-o-n bea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Păi toarnă-n pahare, toarnă și-o-n bea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Tinerețe, tinerețe,
Tinerețe, tinerețe, te să leși la bătrânețe, te să leși la bătrânețe. Anii s-au călătorit, nu mă satur de iubit, nu mă satur de iubit, măi. Păi toarnă-n paharii, toarnă șombea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Păi toarnă-n paharii, toarnă șombea, că vinul-i bun din via mea. Șalalai, la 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 la. Domnul Mihai, sunteți mulțumit? V-am început cu jele, dar am terminat cu ceva mai vesel. V-am promis. Priego. Am la început o trebuie așa, dar așa m-ați făcut plâng și la urmă mai râd. Totuși sper că am reușit să vă fac ziua mai frumoasă și cadoul soției o să-l păstrați ca amintire încă mult, mult timp, așa? E, dar păi, eu și așa îl păstrez, dar îl las. Ok. Vă doresc o zi frumoasă în continuare, știu că mai aveți de muncit, dar de seară când ajungeți acasă, puneți filmulețul la televizor și când cântă Rodica toarnă în pahare, turnați în pahare, că acasă poate. Acasă, da, acasă poate. Ok. Vă mulțumesc frumos și dam achitarea, dam picarduri malicii. Nu trebuie nici o achitare nimic. Achitarea este... sunt emoțiile dumneavoastră. Deja cine o trebuie să achite, o achita de mult. Nu, nu, ăsta e eu un cadou și... Eu așa sunt învățat, să plătesc. Păi nu, ăsta e cadou, domnul Mihai, nu trebuie plăti nimic. O zi frumoasă și la mulți ani. Mă chem la 60, da. Nici o problemă, dar la 60 vin la domiciliu, cu boxe, cu microfon. Eu vreau cu muzică vie. Vie, păi da, sunt de acord. Bun. E oară, cu bisică, domnișoară. Păi eu vin ca solist atunci. Eu am să strâng niște bani de ăștia, că aici au leacă banii, sunt mai tari la pânză. Ok. Vă doresc o zi frumoasă, la revedere și mulțumesc pentru colaborare colegului dumneavoastră, pentru că din nou cred că nu mai răspundeați la telefon azi. Nu răspund eu. Tare, lacrimile sunt multe. O zi frumoasă, la mulți ani, domnul Mihai. Mulțumim și succes! Mulțumesc!